Salutare. Gata, am început. Am început. Thank you, Mike, for going to Nu my pot să mă uit în challenge dreapta. to see if they are okay. Sunt la They have volan. not been seen in town Nu for ne 2 vezi weeks, nimeni. and you Ba know da. there have been a lot of missing persons cases Stați că vin cu lately. mașină. Good Uite, luck, bă, buddy. pot să mă mișc. Eu nu. Eu m-am mișcat deja. M-am văzut cum m-am mișcat. Ce faceți, bă? Stați că am venit cu mașina asta. Imediat parchez, stați așa. Suntem unul în altul. What the hell, mașini? FPS vorbesc. Ooo, dar îmi place cum e făcută. Stai că au spus că să joc pe graf mai mare sau? Ce e FPS for best experience? Nu știu. Ah, first person, cred, mă. Da, da, da. First Hai, person hai. shooter. Ooo, uite-l pe ăla, bă. Mamă, ce scary, bă. Ce skin am? Ce scary am zis. Ia să-l văd, poate îmi dă jumpscare dacă mă duc așa. Bă, dar urât-i. Să uite după mine, ia stai. Uite după mine. Ia taci, ia taci. Să vedem dacă se uită după mine. Nu se uită cu aia. Taci, bă. Nu se uită. Bă, lanterna asta e mai șmecheră, ok, uite. Haideți, fraților, să mergem. Hai, da. Hai să mergem în casă. Knock at the door. Ce alergați în slow-mo, uite-l pe ăsta cu aia. Cu aia deja a început-o, mă. Oooo! Bă, s-a închis ușa aia. Bă, s-a închis. Mamă, ce pula mea de poze s-a astea pe... Ce s-a astea pe pereți cu aia? Cine e aici? Deschide ușa, futu-ți gura, mă. Poate să-mi bec? Cu aia, tot fac level pe Fortnite, nu pot să mă bucur de această experiență. Eu care am level deja. Bă, haideți aici, nu? Pa? Wow, ce-i fața aia, frate, de pe perete? Îmi place. Băi, Televizor, televizorul, radio. Taci, dracu, stop, stop, stop. read. I need to find a box, I need to find a key. Hai, te dau mai ce să-mi bat pula în tine. Că-mi faci în ureche. 30 missing cases in the last 5 years. Police without a trace. Ia dispărut și ziarul cu aia de față. 3 people in the... Nu, de nu. 30 people have... 30 people have gone missing in only 6 i-a dispărut ziarul. Only 6 bodies have been found. The police have still not found. Despite the intensive investigation, Chief of Police Simmons promises to find the culprit and bring peace to the small town. He will put an end to the devil's war. Uite cum știi de la mine, știi la mine? Băi, voi faceți așa? Ia. Poți dai din cap? Eu dau din cap. Bă, uitați-vă la mine, eu dau din cap. Ridică pe eu. Stai. Mă, cu aia să-mi la zi din laptop. Bă! Ce? Am deschis becul, doar. Atât. Am deschis becul cu... Poți să stai pe aia. Bă, da, ne apropiem. Bă, ce e poza asta? Ia Ce pula mea? A fost ceva la geam și n-am văzut eu din cauza că aveam lanterna pornită? Nu știu cu aia, dar... Mergem? Hai să Am mergem. scris lanterna, nu mai țin lanterna deschis. Nu, țineți-o oprită, că cred că am ratat un jumpscare. Ba, am ratat, că nu se vedea nimica pe geam. Cu aia, e doar așa. A fost în colț și n-am văzut. Hai să mergem. Da. He will rise. Adică ăsta din poză sau? Cred că ăsta era, bă, pe perete și voi n-ați văzut. Păi, ce e aici? Haideți în baie. Asta nu era. Stai să dau. Haide, pula mea, până în gât la mine se aude. Nu frică. Băi, se dă pe cap, mă. Uite-l! Uite-l! Vă-l vedeți? Da, bun. Dă-te de pe mașină, futu-ți morții, mătii. Dă-te mă, futu-ți gura. Ce pula mea! Ce dracu fuge așa? These my tires were destroyed, now I have to wait for help. Coai, omul meu s-a băgat în harta din mea, bro. Dar ce cu spiritoarea aia care sunt la mine cu aia? Why?
Mulțumesc. Spiritoare din spate tău. Salut! Bă, e mai aproape, sau? Mă rog. Nu vă temeți. Bă, dar se dă aia singură pe scaun, uite-te. Uite-te. Cine? Uite, mă, nu fiți. Nu. Aici. Ah, Dar o să scaunul ăla care se... o să mă pun pe ăla. Așa se dădea Anabel. Așa mă dădeam eu. În tinerețe. Hai să înapoi. Care-i Bă, trebuie? nu intru. Am intrat. Skies up above. N-am intrat în baie că n-am apucat. Nu că bă, alarma, poliția... Bă, dar noi suntem de la poliție, bă. Mă, ce mă fiu? Să mă pun. Bă, uite, Skibidi Toilet. Nu? Bă, uite, interact, cheia. Am găsit-o. Da, Am da. găsit cheia, bă. Am luat-o, haideți. Dar unde trebuie să o bag? Mai primești puncte de XP cu aia. 7000 XP că am luat cheia cu aia. Pune-vă la coaie iară. Unde trebuie să bag cheia? Aici? Merge? Trebuie să bag într-un box, bă. Cred că trebuie să bag într-un Care box. le-a în slow motion cu aia. Haideți înapoi, ce să zic. Ce să zic? Ce pula mea a fost asta? Coaie, lasă mă faci. S-a schimbat poza cu aia, s-a schimbat poza. Nu, bă. coaie, la fel. Dar unde trebuie să bagi pe cheia? Pur. Deschide gaura să vedem. Uite, ok. Uite aici, uite aici, e un box, uite aici. Uite, aici trebuie să bag. Open box. Ia să vedem. 30.000 XP. Mai văd? Băi, a luat zic cheia. A luat o cheie, zic. Ce ai luat? A luat o cheie cu aia. Și unde o bagi? A Bă, dar luat știi, o cheie. Uite bă, cred că aia din față, de mi s-a închis mie în fața aia de tot din față. Trebuie să mergem acolo. Haideți. Bă, sunt pași pe jos, voi vedeți. Da, văd. Nu Da e- bă, și geamul e spart, uite aici, e cu din astea, a picat pereții, ce pula mea. Nu știu cum. Moloz. Aici, zici? Aici în față, da. Ah. Zic eu. Da, uite, open door. Uai. Ce e acolo, bă? Ce e aia de acolo? Eu cu zic? Le uiți scaunul? I need to find something to open the hallway. Ce e pula mea aia cu aia? Uite, 6. Uite bă, 6. Coaie, mi-e frică. Pită, ce e asta? Coaie, e cerbul ăsta invers. A, e invers, da. Ceva pe geam? Nu, nu e nimic pe geam. Coaie, arată 6 aici. Da bă, eu ți-am zis 6. 6 capete, I guess. Mai e o ușă aici, mi-e frică. Da, bine, merge. Trebuie să ne întoarcem. Băi, să deschizi și ușa aia? Bă, văd sperietoarea de pe geam. Opriți lanternele, uitați-vă pe geam. Ei, Păi să până acum vorbești. Bă, nu văd nimic. Nu merge să deschizi ușa asta, nu merge. Ia zi, te DVD, back, te DVD. nu am provocații. Te pe DVD cu flashlight-ul vechi. Ai făcut accident cumva? Ba aia? Mai Înapoi aici? Dar cum adică find something? Ne trebuie ceva. Rancă sau ce? crossbow, cred. S-a schimbat timul. Bă, E mai dark. ce e acolo sus? Voi vedeți cum arată așa? Ca și cum ar fi niște scări. A, uite, da, văd. Văd, e o lumină roșie, vezi? Opriți lanternele. Nu, aia e de lanternă. Nu, oprește-o! Și uite-te că se vede de aici, de unde sunt eu. Cred că e de... E de la mapă. Ce uite, chestia asta. Nu, eu cred că e tapet. Ăla. Eu l-am fost aici. Oare trebuie să căutăm sertare? Ce e asta? You wanna be a ninja turtle? Mi-e frică. You wanna be a ninja turtle? Ceva pe sub masă, ceva. Uite bă, bun. În vană? Tavan? Băi, Afară ninjele liniștitele, o să-i cacă pe el. Ianis deja s-a căcat. Vrei să ieșim afară. Da, chiar bă, haideți până afară, ce e pula mea. Haideți că eu am văzut ceva unde, dacă e, am putea să mergem. Uite aici, nu putem să mergem. Acum merge în slow motion. Nu pot să iau ceva de la mașina asta sau ceva. blochează mașina, bă. Al naiba, nu pot să sar eu peste mașina asta.
O fi ceva intrare secretă pe aici, pe jos, pe sub? În dreapta? Până acum, dacă aș vedea casa asta, eu aș prieten. Eu dacă aș vedea casa asta și să văd și sperietoarea aia de acolo, a zice da, fraților. Direct m-am dus înapoi pe mașină și m-am plecat. A zice da, fraților. Oare merge să ocolim pe aici? Cum ar fi? Nu merge. Băi, în casă trebuie să căutăm mereu zilei. Bă, văd ceva acolo roșu. Care zboară. Ieși în pula mea. Ești în pula mea. Bă, frumii. Find something to open the door. Mai intrăm o dată în sufragerie. Intrăm unde vreți voi. You wanna me and you wanna me un copac. A fost flu peste tot în mapă. Păi nu, că trebuie să-ți și apară. Ca să apeși. Uite bă, coaie pe calorifer. Uite. Da, dar nu merge să o iei. De ce nu pot să o iau? Nu știu, dar eu am văzut-o. TV-ul. Nu, asta e, dar e cred că e buguită. N-are mă. Nu. Cheia franceză spargi ușa, frate. Vezi tu altceva la îndemână? Oranj. Eu cred că e în camera nouă. Uite bă, cuțit. Nu pot să-l iau. Robinetul. Uite bă aici, pick up X. Uite aici, era jos. Na. Luat. Haideți. Haideți fraților să mergem. Haideți fraților. Aici, smash the door. Let's go. 7000 XP. Ce-i bă cu acel băiat? Ce-i cu băiatul ăla? N-am văzut nimic. Da, nici. S-a întâmplat ceva? Nu știu. Poate era ceva la geam și eu n-am văzut. Da, nici eu n-am. Poate doar să te sperie, mă. 66, tot așa, deci 6, 6, 6. Haideți bă sus, uitați. Ușă deschisă. Bă, dar ce pula mea-s desenele astea? Da, și... Bate cineva la ușa aia de acolo din fața fraților? Dar mai e o ușă jos. Bă, scaunul ăla se mișcă singur. Bă, mai e o ușă jos. Nu pasă. Și mai e o cheie aici. Băi, stau. Bate ăla la ușă, bă. Are cifru, bă. Bă, tu n-auzi că bate ăla la ușă sus. Să bată. În pula mea. Hai de pula mea. Eu nu mă duc pe aia, eu până acum fugeam cu aia, fugeam jos. Fraților, eu nu cred că ajungeam aici în această casă. Păi s-a oprit. Ne, las că bate el iară. Până aici. Hai mă, hai pe aici. Păi, te pula mea cu ușa ta. Închide-ți ușa, hai să sări pe geam și fugim, frate. La sperietoarea aia, coaie. Mă, ce pula mea face aici? De asta ceva că spiritarea ne urmărește cu aia. Bă, da. Spargi. Mai urât face să-mi bat pula. Băi, eu zic. Haide, Leo! I should down back later. Ha, mă, Leo! Palpatine! Folosește-ți electricitatea! Pentru asta? Fraților, stați un pic. Hai, făcut zgura, mă. Haide, mă! Haide, mă! He's watching. Cine, mă? A dispărut. O, toți morții, mătii. Turn off the water pipe. Ce e pula mea? Ce? Mă rog, cu aia. Că l-am și eu, cred. Fraților, acum eu sunt în acest bol, vă rog frumos. Haha, he will return.
Nu Aia era de- de mi se pare că ăla l-am și Uite bă, un cod, un cifru. Da. Ne trebuie. Bă, e 6-6 și mai trebuie să găsim altceva cu aia. Ați auzit? 6, 6, 6. Uite ce. Ia. Bărbați! Bărbați! Turn off the water pipe downstairs. Haideți, fraților, să închidem în pula mea apa aia. Unde e downstairs? Păi mă gândesc că e jos, nu? Uite bă, 6 e aici, la al 3-lea loc. Uite, mă, dar mai trebuie să găsim. Unde e downstairs? Păi, La un downstairs. uite, uite. Uite, ți-a va duce pe aici. Păi, Se va duce prin mai multe părți. și... Mm, Clar, noi. Eu cred că la bucătărie. aici? Aici? 6 și la final. Nu văd. Uite, aici e o chiuvete. Ce treabă are ghiuveța? Și acolo e apă. Trebuie să oprești apa. He will come back. Aici, la ușa asta, oare? Oare aici? Păi, Coaie, nu vă despărțiți, nu fiți buți. păi, pipe-ul nu e în baie aici. Ah, m-ați lăsat singur. Nu ăsta, uite cu aia, what the fuck. M-ați lăsat singur. Aici Unde era. range? Range e în sufragerie. Ăla bă, de pe calorifer. Cum ai făcut să apară quest-ul? Nu știu, m-am plimbat. Eu m-am dus în baie cu aia și am dat în planete. A, și ne trebuie asta ca să spargem ăsta. Mai da. Level 38. Vă mă să n-alerg cu aia. Doamne ferește. Că eu l-am văzut primul, bă, când Și eu l-am văzut al doilea. deschide. Am oprit-o. Mamă, cât XP primesc cu aia, iar fac level. Băi, trebuia ok să învârți de aia, nu mergea și cu mâna cu aia. Tot ce a făcut a fost să ia asta, să o ia în jos. Hai da. Empty the water in the bathtub. Hai da sus. Bă, dar opriți lanternele, că dacă apare ceva la geam nu o să văd. Așa. Așa, ca să ne speriem. Uite. Cum haideți. Mm. Auzi cumva un pian? He's watching. Nu, se aude apa cum curge. Doamne ferește. Pick up the key. Cu am luat cheia. Și știu Door unde next e. door. Ce? Aici? Nu, bă, aici e codul. Aici? Poate aici când deschidem o să apară și codul, bă. Aici. Da, uite. What the? Made. He made me. I made us do it. He made us do it. 9. Ah! Prima cifră este 9 pentru că ai alcătuit din 4 coaie. 9, 6, 6, 6. Leo hacker. Ce hacker cu aia ai citit niște pereți? Ce? Inspect. Ba da. The beam looks fragile. Bim. Ce beam? Uite bă, acolo în față. Uite bă, vedeți? Da, bă. E altă din asta. Uite bă, o Biblie, ce e asta? Biblie. Ia-o pe aia. An old book to make contact with demons. Ah, nu. Ei. Când atâta să fi citit asta, Biblie cu aia. să fi citit asta direct pe geam săream. Bă, we did what... we did what he told us to. We brought the souls he wanted. Now we can finally the ritual and let him birth. Has immersed. Coai! Am vrut să citesc și am dat o cu tine. One has changed a lot since we started. Down here, down there. To finally meet our savior. Aici. Băi,
Băi. Băi, ce fețe aveți, mă? A, da? A! Echipa investigatoare. Uite, uite! Uite și mașina misterilor. Oh my god. Leo, da, nu am dat aprob la asta. Uite aici, uite aici patul cu aia. Și o carte despre demoni. Cu Ce? Bring the card in position. Ce card? Card? Carte. Ce e card? Cărucior. Da, dar unde? Fi afară? Da, noi n-am luat ok. Ah, da. We are his servants. Dar ce faci, bă, cu leacătul ăsta? Cu uite-l în apă. Ne trebuie o cheie, dar din altă casă. Cu aia e, cred că afară. Da, bă. Hai afară. Nu tu ești. Ok. Bă, da, căcatul ăla de... E el mai creepy lucru să-mi bag pula. S-a referit la mașină. Nu e card. Poate aici? Păi cu aia e ce e aia? Turbină în pula. Ai ser, nu... Dar de ce o picat aia? De ce o picat? Colțit. Ăsta e singurul lucru care ne... stă în cale. Adev. Nu merge. E în casă, băi. Unde știi? Nu știu. Dar... îți zic clar că afară e. Hai. Mai cum e aia cu Dănan? Bă, eu îmi văd picioarele dacă mă uit în jos în first person. Da, și un văd asta era și cealaltă. M-a speriat de galaxia. Da, m-a zic, speriat. bă, și- Cealaltă mă opera. Unde-i bă card? Oh, ce robă șmecheră. Off topic. Ești cel mai bine cu gen tematică de pe mapa asta. Eu mă potriveam pe aia la altă. Clar nu e nimic aici. Ha? Eu sunt sus. Prinde Ce? card. Cu aia ăsta s-a dus sus cu aia. Așa, Nu, ușa nu asta. veniți cu mine. Hai bă aici sus. Da, mă. Uite bă aici, bă, cred că am găsit. Stai mă să vedem. Uite aici, da. Position the card. Ce Na, faci? și ce am făcut? Ce pula mea am făcut? Am spart ușa, ce trebuie? Bă, Aici. Pick up from the living. E, hai să luăm trezorul de jos. trebuie TV-ul ca să sparg geamul și să... Ce pula Se și mea? pe geam, mă. Hai, da, să luăm. Dar voi cum alergați? Eu nu pot să alerg. Păi așa, Păi așa e, mă, da. toată lumea. Ah, ok. Bă! Cine e ăsta? Bună. Cu gura, mă, ți să-ți fut. Băi, cum s-a auzit. Doamne, Zici că a murit. Te zici că a luat sufletul cu aia. doamne. A fost așa niște după cu aia. M-a luat. Băi, îmi faceți level Nu mai 75. speria Leo, făcutul mă, ți se bag pe fata ta. La propriu. Nu putea să-mi pune. Oh my god. Da, mă, când pun televizorul să fie iară ăla. M-a mâncat și pe mine în pulă, fraților. M-a mâncat și pe mine. Bă, futu-ți galaxia, mă, te zic să-ți fut, bă, crezut că mi-a galaxia. Mamă, coaie, ce e pula mea? M-a mâncat și pe mine în curcă, ca să zic. Probleme cu gândacii. Ai de pula. Place TV. Ai niște arachnofobii. Ia uite aici. Ce e pula? Ce prost suntem, era altă. Haideți să urcăm, zic. Nu? Bă. Cum urc? A, uite bă, pe astea, haideți. Ce?
Easy. I should open the back door for later. Da, ok. A light is burning inside the cabin. Ah, Ca să deschidem cheia după aia de acolo. Ferm aici abandonată pe aia. Am văzut ce abandonată era. Da. Cineva înăuntru? Da, și eu. Ne trebuie o cheie, cred. Ia, geam. Ce pula mea e pe geam? Nu, vreau să... Sunt morții, mătii. Cu aia meu și... Sunt în third person! Sunt și ăla. Gata, mi-am revenit. După un party. Futus morții, mătii, de hartă, e mai nașpa decât aia de... Da, aia mult. Gen, e mai nașpa în sensul de jumpscare, e mai de căcat că te fute. Las că n-am mai găsit noi de-alea de spunea poză pe ecran, că... Acolo nu mai era nicio cale de scăpare. Dar nici de la ăsta. Ăsta era jumpscare pe care voia să-l vedem. Care m-a pus jucat el pe Gears Mode cum gen Gears s-o dat alte poate nu mai jucat. Da. Era una cu un zombie, că nu-i plac pizderii, da. S-a speriat de un zombie. Oh, Magus? Magus? Nu, că ce seamnă cu Magus? A Bull School. Că asta ziceai cu mine. Ah, da, nu e Magus. Da. Are vacă. Uite bă la roșu. Bă, aici ce e? Roșu. Mi-e frică. Ce este în acest... Am găsit un Bă, fugiți în pulă mea, fugi în pula mea și trage în ăsta, dacă ai shotgun în pula mea, trage! Trage în el! Ce dracu face? Ce pula mea face? O să nu zic, bă. A, da? Ia de fraiere, nu-ți gorea, mă, T-Bag, fraiere, până vii tu? Oh, frate, am timp să mă... Ia uite, frate, până vii tu. Ce pula mea? Ce dracu face ăsta? Nu sunt acolo. Nu sunt acolo. Bă, cred că trebuie să ne ferim de el, bă. Da, bă. Păi dar nu acolo. Bine, era un shotgun aici. Înapoi la noi. Păi și l-ai luat? Uite. Păi nu mai merge să dau, am dat inspect și atât. Ia, dă să văd și eu. Tare. Dar nu mai pot să dai, cu aia am luat eu o rangă cu aia. Explore the barn, 3 din 4, bă. Mai trebuie să găsim ceva. Cred că shotgun-ul era unul din ala. Și aici mai e ceva. Uite, Pula de ceva text. da, e într-o găleată. Find the toolbox in the house to open it. Aia, bă, din casă, bă, haideți repede să deschidem aia. Aveți grijă la asta? Haideți, bă, fraților. Haideți, fraților. E dracu de mult tot până. Da, dracu de răpănosul V-am pulii. zis că era cu aia, cu la... Păi da, Am mă. fost să dispară luminile pornite. A key, I should keep going. Acum am luat cheia principală de la aia, haideți. M-am luat... Haideți. Hai, ca să vedem lanțurile. Nu-mi bag pula. Oh. Nu, mulțumesc, nu. Dar nu vreau să văd. Ce pul. Ce pul. Văd cum am Ce... Nu, și... Iarăși. Satan. Vă las pe voi să muriți aici. Ce e aici? Urnă. Pick up lighter. Îi dăm foc. Dă-i foc. De la muie. Muie. Ce pulă mea. O, dar chiar iese cu aia, vezi că iese chiar. Mai repede. Du-ți cu aia.
Stați, bă, foc! The ritual can only stop if all 6 goat totems are destroyed and the phrase descent Canis is recited 3 times. I have to make sure that they are not destroyed. Bă, Distrugem totemele. unde sunt? Nu știu. Unde sunt temele? Nu știu care. Văd ceva în față! Uite acolo unul! Hai. Sper că ăla e, nu? Unul. Da. Oh! Oi, Mati. ce este acolo? Distruge-l, distruge-l. Bă, de-aia trebuie să fim 6, ca să spargem 6 toteme, nu o să avem timp. Altul, repede, fugiți în pula mea! Nu mai stați dracu acolo! Nu știu cum. Luați-vă după lumină, lumina roșie! De unde știi? Nu știu! Uite unul! Da, cu aia e pus săteță. Dacă căutați și voi altul, nu stați aici cu mine! Păi cred că apar unul după. Nu! Bine. Băi, mai e unul aici în casă, dar mi-e... Sparge-l! Nu, nu se... Ah! Oh, bro. Sparge-l că iasă ăsta dacă nu spargi odată! Hai, haide. Zic, hai în pula mea. Hai, noi doi. Băi, unde-i bă altul? Ce pula mea să aude cu aia, nu mai pot. Satana cu aia. Uite-le aici. Bă că mi-aș... Ba da, o să câștig, fraiere! Hai că doi ăla ăsta pleacă, zic. Pleacă. Hai la altul, hai la altul, hai la altul! Haideți bă în pula mea! Afară este unul cumva? În baie? Băi, Nu. Unde e? În suragerie? sus, În poate. suragerie unul mă duc eu. Sparge-l! Bă, unul în casă, bă, sus. Ce Haideți! să vă știu? Doamne! Te fiară Dumnezeu! Muie, muie, muie! Muie satana, muie satana, muie satana, muie satana, muie satana! Muie satana, muie satana, muie satana! Marș, marș! Taci, fă-tu-ți gura, mătii! Haideți mai! Am găsit unul! M-a găsit unul eu. Mănânc afară, mănânc afară. Nu, că le-am găsit pe toate, zic mai are unul și acum eu dau la ultimul. Easy! Come back to the cabin! Acum trebuie să recităm nu știu ce de 3 ori. Da, haideți, haideți! Zileu! Haide! Hai cu aia, vin. Fim frate! Pari, pari! Mi-e frică cu aia. Băi, uite-l Păi aici cu ăsta de tot în pula mea. E de tot? Nu e de tot, bă, ce ai? Stop, dă ritual. Marș! Înapoi în iad! Păi e și ăsta cu tot. Ce voi scrie? Băi, ce voi să cânt? Ce pula! Ok. Nu pot să cred că am scăpat. Am scăpat din casa asta. Poți să-i las, băi. Și acum iară mă mâncă aia. E pariu? Ce? A luat foc? Băi. Ce ending, fraților. What? Interpretabil, interpretabil. So you mean the Jacksons were possessed and started a ritual to summon the devil, which you were able to prevent? Asta e ChatGPT. Mike, is everything okay with you? E ai vocea asta. Since when do you Păi nu-l cred ăștia. why are you acting so weird? Nu-l We couldn't cred. find any traces of the Jacksons on the farm, and since the house burned down, we couldn't find anything there either. The FBI is currently assuming that you might have something to do with the missing persons cases. Ai, Now being held I'm insane, nu mai știu că zicea el, I'm insane. investigation. I hope you are not the perpetrator and that you get help. nu-l cred ăștia, așa e. Mamă, așa se întâmplă. E hot. Camelia Studios. Mamă, cu aia ăsta zici că e din dat. Practic. Ma. Păi noi, cred că noi suntem satana, bă. Nu, bă, băi. Ba da, noi suntem. Cred că l-a posedat pe ăsta acum. Da. L-a posedat pe ăsta. Posedat, Păi băi. trebuie să ne uităm la Dănan. Vă rog eu, trebuie să ne uităm. Nu, mersi. Adică eu m-am uitat deja. Uite, Temple of Evil, ăsta l-am terminat. Și mai e Alien Station. Na.
place Tare. Bruxelles.